Bună și bine v-am găsit la un nou vlog. Nu uitați să apăsați butonul de like, dar hai să începem. Ok, de ziua mea am primit mi-am luat acest VR. Am mai fost și pe la Mac, am mai luat, am mâncat o chestie, trebuie să îl desfac. Stați numai un pic să aduc foarfeca. Ok, am adus foarfeca. Și stați mă un pic să desfac ăsta. Ok, tocmai l-am deschis și hai să vedem. Te rog, deschide-te. Alo, Gara. Te rog, te poți deschide. Ok, căști. Și eu căștile vine să spun. Am rupt aia. De ăsta să iau. Stați. Deci nu vă dați seama ce greu este. Wow! Și cam așa arată. Uitați. Ok. Ok, cam îmi place. E fain, căștile. Piepu! Dă căștile, spun. Ce naibii am de numai tot căștile? Uite, ok. Iar sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa!